Salutare toată lumea, eu sunt Aran Cuzu și bine v-am găsit la primul meu vlog. Și astăzi o să fac un mini vlog important, deci nu chiar info, astăzi fac doar un video, scuzați-mă. Și astăzi o să facem un flip challenge, unul mai deosebit. O să facem cu cronometru, deci hai să jucăm sticla. Asta de Coca-Cola, am mai băut și eu, din când în când mi s-a făcut sete. Deci da, hai să începem cronometru, stați puțin că trebuie să-mi iau aici ceasul meu. O să punem puțin pe pauză până atunci, până se... O să dăm la cronometru. Da. Vedeți aici. Da, punem un pic pe pauză, nu vă supărați puțin. Deci da, acum am pus pe cronometru, dați puțin. Este aici la cronometru și o să începem cât o să facem. Deci da, 3, 2, 1 și... Vedeți acum când merge, 1, 2 și o să mergem aici și să vedem cât vom face. Dați un pic mai încolo. Și acum să-i dăm bătaie. Nu mi-a ieșit din prima. Și trebuie să-mi iasă totuși. Fera. Dați un pic să mă dau totuși mai încolo. Nu mi-a ieșit. Tot. Un pic destul de greu. Că am și telefonul în mână și nu contează, totul să reușesc. Nu mi-a ieșit. Vino încoa. Nu știu, dar cred că să punem iarăși pe pauză ca să putem să reușim. Da. Nu reușim. Deci bun, am reușit doar una până acum. Și cronometru este de și la... Stați un pic, am pus pe 20 așa, scuzați-mă. Este de și 1 minut. Da. Tare. Și am și bec. Chiar tare mișto. Da, le mai port pe afară, unore. Deci, da, cu asta trebuie să apăsați pe buton de like. Eu am fost Nicuțu Vlog. Și cred că mâine o să facem sâmbătă cu provocări. Nu știu și... La revedere!